Te rugăm să ai grijă de noi, să ne porți pe apele tale, dă nevoie să-ți navigăm apele, ai grijă și de Mea și noi vom avea grijă de ea și de apele tale, Doamne ajută. Și tu, Mea, să ai grijă de noi, să ne duci cu bine acasă și noi să avem grijă de tine, să ne duci până în următorul port. Și drag echipaj, și voi să aveți grijă de Neptun, de Mea și să dăm Dumnezeu să ajungem cu bine în următorul port. Doamne ajută! Doamne ajută! Doamne ajută! Doamne ajută! Pe cai. Ok? Da. Ok, mola total. Parumele? Le punem tot aici în față, jos. Lăsam descolantul la gaz în cuptor curs. Da. Nu știu, a mea nu e. Nu știu cum se salută aici pe mare de asta. Aha. Ce scuze? Aha. Și să mergem cu 5 jumate, dar fără să fie așa mare valul. Și numai din motiv că trebuie să ne răsucim, să o punem în vânt ca să scoatem main-ul, că altfel... În spate au fost 2 catamarane, care au dispărut. Tot grecii aia? Oare? Așa bănuiesc, numai că s-au dus mult către Mare Largă și după aia invers, s-au dus către țărm. Eu cred că merg în volte, merg doar cu pânze în volte. Economie la curent.
Gata? E o embarcațiune aproape de ei. Ce da, e un catamaran. E un catamaran cu o pânză scoasă. Nu știu bine cum e ăștia. Ne treabă cu aia de diesel, nu? Da, e în masă aici. Bun, asta e aproape gata. Din păcate n-a ieșit de mâncat cu furculița, e de mâncat cu lingură, da? Asta e. Ok, să vedem dacă băgăm diesel. Asta, nu? Da. Dar hai totuși să facem și bidonașul ăla. Să-l țip ăla ca măsură de prevenție. Știi că n-ai ce să faci cu mâna. Dacă vine un val, n-ai ce să faci. Bagi apă. Trebuie să fie tașă, știi? Nu merge oricum. Să nu ai cum grom. O las mai încet? Nu, dai blană să nu trebuie. Da? Deci îi dau puțin mai tare, nu? Lasă nu e cum normal ceva. Bravo! Și dă-i la pofă. Trebuia să-l fi amorsat noi înainte. S-a întărit? Da, da, și aici merge. Gata, lasă-l în față. Bun. Ai băgat deja 5 litri. E rece apa? Da, rece. Era mișto dacă făceam un sistem să stea singur, durează, pe lent. Că e diferența de nivel mică, e o jumătate de oră. Ne obișnuim acum. Da. A sărit iară cu modulul ăla non-existent? Da, nu știu de ce face așa. Probabil și de la valuri. Eu cred că are, nu știu, poate mă înșel, dar s-ar putea să aibă o setare de un anumit timp în care dacă nu faci nimic, ceva să faci, Îți sare. nu știu, altfel nu înțeleg de ce, că în rest aveți pe valuri mult mai mari. Ați văzut balizele astea? Deci pe partea asta. Balizele astea? Nu se văd, sunt, asta este, aici sunt 2000, sunt 4. Nu se văd. E zi liberă astăzi. Dar nu știu dacă în provincia de Lisabona sau în toată Portugalia. Da, cred că e complicat azi. Dacă mergem la Plezneam, ne dăm prin radio când ne apropiem? Nu, că nu ne dă voie. Îmi spune că se neagă, zice că nu-ți dă voie. Îți refuză. Plus că ăla care vine să facă serviciu are nevoie de vreo 2-3 ore. Plus că ne trebuie apă. ...20% apă. Diesel n-am avea nevoie, ne descurcăm. Diesel, mâncare, toate astea avem, dar apă de spălat și... Iar asta trebuie să fie intrarea aici, intrarea în Lisabona.
Că dacă mergem până în Lisabona degeaba, e drum lung. Sunt, nu știu, vreo 6 mile, vreo 10 mile de la intrare. De aici unde ar trebui să fim noi, trebuie să mergem până traversăm râul, să intrăm aici, podul, și aici ar fi o marină, aici. Doca Alcantara, dar nu e trecut aici. E un pic mai după pod. Dar aia nu răspund. La ăștia am sunat. La... uite, Oreia. Hai să sun și pe ăștia, poate la jumătatea drumului. Azi dimineață... Mă rog, de azi dimineață am dat toate telefoanele astea. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 20, 21, 22 de telefoane vis-a-vis de cum să facem să ne lipim undeva. Și nimic. Da. Găsim noi o soluție. Pega 4 daqui Marina de Cascais, por favor, passa 9. Mai sunăm pe ăsta de la atelier odată. Poate... Am vorbit o de dimineață cu el de 2 ori. Hola señor, soy yo de nuevo, Vicencio, el skipper de... mire, que he enviado el email a Port Authority y me han dicho que tengo que esperar, me voy a... E de sărbătoare în toată Portugalia și oricum nu ne face astăzi. De mâine, vineri dimineață de fapt o să fie. Hai și să nu mai stăm să plecăm. Da, mi-a zis că trebuie să mergem în alt loc. Ăsta, a zis că are un contact, o firmă care ar putea să ne facă tocmai aici, la Portimao. Aici. Acum unde suntem? Cum? Acum unde suntem? Acum, la intrare în Golful Lisabona. Da. Portimao e aici. Sines aici. Și Lagos, nu știu, cred că aici. Trebuie să mă uit pe harta atent, că nu știu exact unde e. Ok. Hai să luăm la mână și să mergem acolo direct. Bun, ne pregătim să aruncăm ancora, bine? Trebuie să prinderele aici, la partea asta, și spatele agnețe. E de săcut aia, nu? Da. Siguranța. Hop. Asta e ok? Da, aia acolo, n-ai cum să scoți aia de acolo. Lasă-o să nu încurce lanțul. Câți metri? 20. Ar trebui să dau și listul și de... de COVID. Ăștia de aici, din biroul ăla, belgi. Da. Și apoi am mai trimis unul cu același text, dar pentru Poliția Maritimă Cascais, dar autorizație și trebuie să-i dai și de unde venim, câte ore stăm, deci la sport la Rochelle, next port la linia și crew list-ul și cetățeniile. Și am cerut să stăm de la 13-12 ore. Păi fetească neagră de ceptura e super bună. Da. Da, dar fără să coborâm. Fără să pui piciorul pe uscat. Gata. Bravo, domnilor! Cheers. Hai, Mihai. Primul log. Bine că am ajuns cu bine, fără evenimente. Primul log l-am făcut bine. Da. Ajută. Ne ajută. Ah, ok. Ah.
Pescado. Fish. Ok, dorada. Să fiu și să noi. Hai, pregătește și aruncă eu. Aruncă. Passa o cabelo com tu. Dai, dai, tava com. Lasă mă să voi proba. Vai já se querer. Baijo, baijo. Obrigado. Vocês querem marisco? Dois. Agora pescado. Queres? Essas cavalas grandes para ele. Aqui. Já está arranjado e tudo. Dois dourada, dois dourada. Sardos, Sardos. É igual. Igual. Isso é melhor, isso é. Cavala. Cavaia. Ok, cavaia. Mete essas grandes para E ele. quanto custa? A gente faz aí preço. Preço a tudo. Ok, ok. Precio bueno. Precio bueno, señor. Ah, Bueno, trebuie să te mai uiți din când în când să nu se facă un con. Da, bine, aici nu-i cazul, că e puțin lanț. E puțin cam mizerabil. Las că o lasă în apă un pic până merge și se spală. Încă puțin. Încă puțin. Nu. Lasă puțin jos. Ridică. Ia oprește-le, poate merge așa, dacă oprești E motorul. deja oprit asta, că altfel nu puteam să, că trăgea tot timpul în spate. au rămas blocat. Cu tot atunci. Și aici se întâmplă ceva. Era 10, Bagă tu, nu? bagă tu mâna, da, e cu 10. Optie. Să încercăm să vedem unde ar putea să fie blocat. Sau încolo ceva pe aici. Ajuns la capăt. Ia. Ia dă-l pe ăla la neutru. Da. Vezi, ele acum sunt egale și ăsta ar mai avea nevoie să coboare un pic. Ideea e că poate să fie și din cutie de acolo de jos, poate, să nu ne lase. Bun, o să desfacem prima oară siguranța asta. Îmi dai, te rog, Atent. As crave, am ăla al meu. Nu lovește, nu? a lovit mai de mult, dar nu acum. Asta. Mișcă un pic, tremură un pic manșa asta. Lovește cu e un șurub ca ăsta, aici la jumătate. Și capul ăla a lovit în șurubul ăla. Deci, să fie de strâns șurubul. E un reglaj. E deci e calculat prost. Partea de jos a bolțului se blochează în șurubul ăsta, ăsta de aici. Deci trebuie desfăcut de aici, Și reglat păstrată cumva. asta și ridicată câțiva Puțin. milimetri mai sus, sau să facem o pârghie mare să îndreptăm tabla asta un pic în sus. Dar asta solicită gulerul ăsta de, ăsta e aluminiu Să turnat. Spargem, da. Da, Da, mai bine o ridicăm. Hai să îți dau eu ochii. Ce? 13 acolo. 2 de 13, da. Deci e defect de fabricație clar. Da, da, da. Bine că n-am forțat-o, că rupeam cablu sau... Uite. Asta s-a blocat aici. Da. Dă-i un pic în față. Mai. Bun, merge, gata. Așa rămâne. Deci le montezi Ia, la loc. hai să facem o data trecută la Amelia, a rămas acolo cămașa, a început să se miște și motorul a rămas pe mers cu spatele și când a vrut să mers cu fața și când a vrut să facă frână, a dat să facă frână și l-a accelerat mai tare. S-a lovit de ponton, fisură. Deci e problemă generală. Da. De-aia zic că trebuie să fii foarte, foarte atent cu bărțile noi. Acolo e. Ăla negru. Soudalul ăla negru din colț. Yes.
pot, sunt foarte ușor fericit. Merg ușor. Il faut pas descendre du bateau. Il faut monter sur le bateau, s'il vous plaît. Okay. Ah. Do we need some water and electricity a little bit? I not have the electricity. But it's important, we have to fix some electrical cables. Just water and diesel. And how can we get a little bit of electricity? Near in the first ponton? You call the marina, okay? Okay. Okay, and we have to call the service also. From the yacht works, they come to fix something. No. Yes, we have the permission from... No. You not have a permit. Just for diesel. You have a permit just for diesel. And they told us, the captain, No. send the email, You need diesel? and not for the moment, a little bit later. But most important is to service. Call you the reception. Ce să duci cu ea sau? Să sun. Asta e cu mustață. Și tare că nu mai răspunde ăsta cu service acum. Un ou are, sigur. Gustăcioasă. Bun. Mai stăm un pic, poate vede că l-am sunat. Sí, ya estamos aquí amarrados al pontón de diésel. Nos han dicho que tenemos que pedir el permiso, pero en lo que viene la autorización de la capitanía nos dicen que sí que podemos pedir asistencia del taller mecánico. Pero la Marina ahora no están confirmando. Ci hanno mandato un email alla capitaneria. No sé, al final lo vamos a valorar. Y bueno, la reparación está de los motores. Acho que esta es una cosa que no necesitas. No necesitas Sí, diesel. al final lo vamos a poner, no hay problema. ¿Lo vas a poner o no lo vas a poner? Sí, lo vamos a poner. Si quieres lo ponemos ahí si molestamos. No, acho que esta es una utilización para una cosa que no necesitas. No, Sí, vamos a poner diésel. Si eso es el Si problema, abbiamo- vamos a poner diésel. No, es urgente no lo es. Sí. Pero si es condición de que poner o no, lo vamos a poner, no hay problema. Porque la cuestión es, solo puedes poner diésel y agua, nada más. No, en lo que... No, mira, aquí, tengo- no, aquí tengo la respuesta ¿Dónde de la estás? capitanía. ¿Dónde estás en este momento? ¿Dónde estás? Solo puedes poner diésel y agua, nada más. Bueno, pues lo ponemos ahí. Para mí es diferente dónde vas Miren, después. yo he pedido Pero- autorización pero, para la siguiente ¿Dónde estás operación. ahora? Ella dice que- ¿Comprendes? No, sí, ¿dónde sí, estás sí, ahora? entonces Solo Voy puedes- ahí, voy ahí. Va donde quieras, para mí es diferente. Bueno, vamos a poner ea zice agua. pentru ea. Ce... Bueno, primero agua. Okay. Muy bien. Vamos, tenemos que recoger más equipamiento de seguridad. Tenemos nosotros mascarillas. Sí, Sí, tenemos. Y vosotros no pueden estar aquí afuera, No hay tienen que ir problema. adentro. Y si, Aquí. Si uno de vosotros tiene que ir afuera, tiene que poner la mascarilla. Aquí hay gel. Pueden usar. Nosotros de todos modos tenemos el protocolo, Sí. tenemos termómetros electrónicos, o sea, todo lo hacemos con el libro de bordo. Sí, cuando el técnico esté aquí a trabajar, no pueden estar. Ok, muchas gracias. Los libros de mantenimiento. Sí, ahora te lo doy. No es necesario. Pero necesito el sello. No, lo registramos en la web de Yanman y te traigo el comprobativo. Una ya está listo a salir. Vale, perfecto. Bueno, pues nada, obrigado. Tengo una tarjeta conmigo. O sea, yo traigo la máquina. Perfecto. Precisarem de alguma coisa na nossa parte também. Obrigado. Si quiere, señora, si le quiere, le puede decir a la señora de la gasolinera que nos dice diésel. Ok. Gracias. Deci la 1 trebuie să ne tirăm? Nu, la 1, el consideră că la 1 suntem terminați. Ah, ok. Ca circ până
pentru Nimic, pentru niște just apă. need to know Okay, some paperwork. just no rush, no. La 12 secunde și la 9 secunde, 1,4 plus 0,1, asta e 0,1 e vântul. 9 secunde deja e ok. La 9 secunde e ok, da. Cât de cât poți să te... Deci ar fi să trecem aici. Și dacă asta s-ar întâmpla sâmbătă, plecăm la 00 și ajungem cu 15 ore, am trece pe calm. Și am mai avea de aici încă 24 de ore, Da. cam până la ora asta, când am ajunge în strâmtoare. Nu e? În strâmtoarea înțeles. Gibraltar. Ok, da, n-are în cap, bine. Nu, ne trebuie mai mult, ne trebuie 36 de ore, deci am ajunge dimineața. Dimineața, dar e perfect. Dacă trecem dimineața la 7-8, trebuie să vedem graficul de maree, când soarbe către interior, când dă, că sunt 3 noduri diferență. Dacă intri când se încarcă Mediterana, câștigi 3 noduri. Dacă mergi când se descarcă, că e reflux, pierzi 3 noduri și 3 noduri din 8, din 7 sunt multe noduri. Bun. Verificăm. Acum este 5 fără un sfert. Verificăm încă o dată la 9, când s-or actualiza. Hai să vedem când se actualizează. Spre exemplu, asta cu vântul, cu valul, se actualizează. Următoarea actualizare o să fie exact cum am bănuit, la 20:56. La 9 verificăm încă o dată și luăm decizia dacă plecăm la miezul nopții sau dacă plecăm dimineața. Bine? Buongiorno. Tutto il giorno. Buongiorno. Asta și mai e unul ăla de acolo care să vedem. Sar gardul. Fac.